Bun, salutare, eu sunt Mâhipin Burmania, alături de Geo. Astăzi dansăm unul peste celălalt la nătă. Ori suntem legați, bă? Ia uite-te. Nu, hai, mișcă. Hai, care face primul harta e cel mai șmecher. Care face primul harta, frate? Bă, dar tu trișezi, că e level mai mare. Ba, eu te-am împins. Mulțumesc. Everybody's kill time. Ouch, ouch, buci. Vezi că acum am învățat cum să omor. Văd, nu-mi dă bile. Bă, îmi dă lag. Ce, dau eu lag? Hai mai, așa. Așteaptă de eu la skill. Lasă-ne în pace. Bă, dar mie mi s-a blocat. Dar eu te văd că te miști. Mie mi se mișcă foarte greu. Bă, nu mă omor. Fără love. Ce, fără pupici? Bă, dar mi se mișcă greu. Hai să te văd care... Ia ce? Hai să te văd pe tine, șaman. Nu văd hands. Bă, dar mi se mișcă cam prea greu. Nu ți-l descarci? Transporticeu. Nu văd hand. Nu văd hand. What the fuck, mi se mișcă greu mie. Vezi că ai murit. Eu am lag mare. Descarcă-ți-l! Sau reintru pe el. Nu știu. Îmi pare rău că am pus pauză. Nu! Pa! Poți să te fac nab? Mi-aș dori din suflet. Mă faci nap? Mă faci nap? Ah! N-am zis. Bă, dar nu mi se mai mișcă... Ia s-a făcuit. Ia o mare. Să mișcă-te. Da. Țin. Tu, mă vezi că mă mișc? Gata, Poate gata. miști și tu. Și-a revenit? Ai grijă. Ah! Și-a revenit. Hai. Trebuie să te grăbești. Păi, dar... Pa. Îți arăt că nu o să iei brânză. Șoarece încântător. Oh, eu sunt șoarece încântător. Parcă eu nu l-am. Am titlul ăla. Vorbesc serios. Păcat că nu putem să ne punem titlul la fel. Da, la. Tu de când nu l-ai? Furgușor de nea. Am să vezi. Bă, dar tu de acolo. Furgușor de nea, adică sună foarte... George. Da? Unde? Undeva? Da, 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 da. Dicu. Da, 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 da. Bă, dar tot seamănă cu un dic. Pam, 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 pam. Iată ce pula mea. Ata fuck you. Petrecere, bă! Să faci petrecere pe dic. Bă, ajută-mă. Îți arăt eu un dic? Fac, s-a blocat jocul. Uitați, oameni buni. Bă, s-a blocat jocul! Ha. Blocat, nu mai pot să fac. Facem nisoare și dă nișmec. Mai lua brânza? Nu. Bă, s-a blocat de tot. Acum ți-a blocat, ții. Bă, mă omor. Everybody's killed. Nu pot să fac nimic la joc decât să rii. Mă rog, mic. What the fuck, ce mapă, bă, e un dragon. E roșu? Nu, Dar ce culoare are? e de lemn. Cred că știu. Cu colț de gheață. Și cu gură de pământ. What the hell? Fără de pământ. Ciudat. Nu, what the fuck? Cu mine vorbeai? Fox.
Foxy. Foxy. Am intrat. Cu level 30. Da, du-te oaia, mă, Everybody, Georgie. Hai să te văd, șamanie! Să mă ajungi pe mine, nabule. Hai! Di, Tuțana! Încolo, Tuțana. Bravo, Nabule! N-ai luat-o greșit. Bravo. Di, Tuțana! Du-te mai departe! E Ești da. Repet! Stop! Di, Tuțana! Ho! Stop! Mișcă, Tuțana! Iha! Ce voi? Am, brci. Du-te încolo, că eu nu o fac. Punci. Eu sunt Foxy. Nu ești tu, Foxy. No, dar cine? Snabă. Eu nu snab. M-am blocat aici. Nabu și aerul. Da, și că n-ai luat brânză, nu? Dar știi că n-ai luat nimic? Fuck you, pisan of a gun. Șobolan. Da. Șobolan de Guatemala. Vine șobolan de Guatemala. Guatemala. Oh. Din cauza ta, nabule. Bă, cum ai urcat? Mă supăr. Da, de ce? Haide, frate, zi și mie, cum ai urcat? Dar eu mă chinui acum să urc. Da, nabuie, nu ai ce să faci. Nabuie, nu ai ce să faci. Ce vrei să faci când el Că este... tu ești, ce că sunt nab. Da, ce ne zici? Tu ești nab. Da. Eu sunt ciocolată. Vezi că eu n-am fost nab, că Nie. Ajută-mă. faci tu de astea, mă? Bă, da, du-te acolo așa. Cum n-ai murit? Pentru că eu stau pe un... Pentru că eu stau cu un dick pe niște Știi că cai. eu stau pe tic, nu? Și eu stau pe cai. Vreau să mor. Îmi doresc să mor ăsta. Nu fi. E Gravity Fail. E repede la Moscova. Nici măcar nu știu să pui de astea așa. Ce să știu? Asta! Nu știu să fac astea. Păi știai că tu ești nab. Ba nu, nab. Păi altfel de ce ai căzut? Bă, dar de unde am eu 31? Nu știu, frate. De năbii. Eu l-am făcut. Nu m-a ajutat nimeni nu s-a jucat pe contul meu, să știi. Nu. Bă, nimeni nu s-a jucat. Cred că tu vrei să te joci pe contul meu. Dar eu știu parola. Fox, George. George, că 1, 2, 3, 4. ești prost. Bă, da. Și că e gnostic parola. 1, 2, 3. Ești prost. 1. George 1. Ești prost. Numai unul și numai pe eu cu unul nu dau un pas și apoi și... Bă, pentru că ați făcut toată, că vreau eu să o fac. Numai unul, eu sunt numai pe locul unul, nu dau un pas înapoi. Da, ele mane. Nu, de unde ești tu? Dar tu ești Flocoșenii, Vezi flocoș... mașina furioasă. Da, Fast Furious. În descriere. Am sucă. Îți arăt că eu pot să scriu? Da, dar nu poți să faci melodie. Ăla le văd. Bă, uite unde mă ajung. Letnă. Bani. Da, ni. Și în curând acum se termină video-ul!